Salutare tuturor, eu sunt Asasin și astăzi vreau să fac review și test la vulcanașele Fiji de la firma Fireshow și haideți să trecem la treabă. Acesta este vulcanașul Silver, de 5 să menționez că sunt 4 vulcanașe în pachet, este 10 lei în pachet, așa arată vulcanul Silver, avem și vulcanul Crackling, acesta este vulcanul Gold și acesta este vulcanul Green. Ele au efecte diferite, unele au 3 grame, deci două dintre ele au 3 grame și două dintre ele au 7 grame, în total sunt 20 de grame pe tot pachetul, cum scrie și aici. Deci uitați, 20 de grame pe tot pachetul, categoria este F1, vârstă minimă 16 ani, Fireshow România, made in China. Acesta este cel Silver cu un gramaj de 3 grame și dacă vă uitați aici pe vulcanul Green, are gramajul de 7 grame. Și da, cam acesta este review-ul. Haideți că vă las imediat cu testul, cred că o să-l testez pe ăsta Green. Hai să dăm și cu testul. Super mișto și de durat.